Salutare băieți și fetelor, bine v-am regăsit cu un nou episod de aici, este gazda voastră Xremus după probabil un an de absență pe YouTube. Astăzi, fraților, să facem un unboxing foarte neașteptat, probabil și din partea voastră, dar și din partea mea. Căștile de astăzi sunt Razer Nari simplele, nu sunt Essential-urile, nici V2-urile, sunt Razer Nari pur și simplu, sunt niște căști wireless, asta este prima noastră periferică wireless și îmi cer scuze dacă îmi stă părul deplorabil, dar na, îmi cer scuze, dar deja am desfăcut cutia, adică am tăiat scotch-ul, dar promit că nu am desfăcut încă pachetul. Înainte să vă arătăm ce scrie pe margini, Razer, sus este această mică bucată de stofă sau ce, ca să se poată ține cutiuța, Razer la fel, aici sunt câteva specificații, hai să le desfacem. Căștile. Mă rog, desfacem cutia care înăuntru are căștile. Așa. Sunt foarte hype, să știți. Așa. Deci, ăsta este primul meu produs Razer la care fac unboxing. Probabil că nu o să bag prea multe cutouri, că vreau să fie cât de natural se poate acest unboxing. Aici este ceva foam și înăuntru se află cele mai frumoase căști din lume. Să știți că nu este o urmă uleasă de la degetul meu, pentru că acum am deschis căștile și nu am atins de ele, nu le-am deschis mai devreme. A trebuit să mă concentrez un pic sau să fac ceva pauză de asta să nu credeți că arăt ca un terminat sau ceva crackhead. Aici sunt căștile, să le scoatem așa foarte frumos și sheesh, nice, dați-vă la ele. O să vă arătăm ce conține cutia. Mai întâi, așa, asta se scoate, este detașabil, nu știu dacă am folosit neapărat adjectivul potrivit, dar mă rog. Iarăși, suportul căștilor se scoate și el la rândul lui. Bă, dar unde e la USB wireless? Stați că nu înțeleg. Și cum e tipul ăla? Ia, stați, cred că mă impacientez fără niciun sens. Watch. A rămas așa puțin phased. Gata, știu unde e. Ok, deci aici avem niște instructionuri, presupun de la Razer și ceva permit de la manufacturer. Aici scrie Razer Nari, am vrut să zic Nani. Funny meme 2008. Așa, asta se desface la rândul ei. De ce o pune ta rezistență? Scotch-ul de la Razer. Așa. Nari. Înăuntru niște stickere Razer foarte premium. Uitați-vă și voi la ele. Sheesh. Nice. Și sunt Chroma, după cum puteți vedea. Face aluzie la Razer Chroma, pentru că este Chroma, foarte multe culori sau toate culorile, da? Chroma. Foarte frumos. Aici avem ceva manual de instructions. Aici este cutia. Yo. Când ni s-a oprit camera, s-a dus bateria. Aici avem un cablu USB foarte nice, cred că e de charging, presupun, și după cum puteți vedea, USB capătul ăsta nice este verde de asemenea. Se dea match la logo-ul de la Razer. Și cablul este făcut dintr-un material foarte calitativ, după cum puteți vedea. Este cusut. Iar aici avem unul din asta pentru telefon, presupun. Un jack 3.5 mm, cred. Stick-ul este aici. Se apasă și îl putem scoate, da? O secundă numai să nu fac ceva greșeală fatală. Așa. Asta este stick-ul Razor. Cum să trecem la cea mai importantă parte a unboxing-ului? Căștile Razer. Asta este RGB, logo-ul, după cum știți. Partea asta este făcută din ceva pânză, pe care presupun că să fie foarte confortabilă. Puteți să vedeți și din lumină, aici se reflectă, here not. Pe spatele căștilor este un buton de ajustat al volumului. Aici se dă plug la USB portul ăla micuț. Aici de asemenea nu știu ce asta, arată ca o consolă, aici dai mute la microphone, aici cred că dai turn on la LED-uri, aici dai plug la partea asta de la USB ca să
încarci căștile, dacă nu mă înșel. Sus, scrie Razor. Mă, nu se vede chiar așa de bine. Razor. Razor, știu că se citește Razor. Sunt de toată lumea hate în comentarii. Se pot extinde destul de mult, după cum puteți vedea și voi. În orice caz, asta se extinde o dată cu capul tău, dacă nu mă înșel, da? Și cam astea sunt căștile, frate. Ce să mai spun? O să mi le conectez imediat la PC și o să vă zic ce impresie am, da? Până data viitoare vă iubesc, vă țuc. Nu uitați să vă abonați dacă o să închid clipul aici și mi-e lene să fac continuare, dar probabil că să fac.